Dacă ceea ce vă spun eu s-ar putea întâmpla să nu corespundă ceea ce vă spune duhovnicul, dumneavoastră ascultați de duhovnic. Vă spuneți că vin în Sfântul Munte, am găsit un Nicodem și nu spus cu tare lucruri, să fie capul. Eu dau sugestii, ca sugestii și nu ca sfat. Nu dau sfatul. Sfatul după de duhovnic. Pentru rugăciuni trebuie să pregătești. Trebuie să pregătești, să expulzezi din mintea ta cât este posibil ca să te așezi în fața icoanei să te poți ruga. Să nu gândești la nimic. În clasa a doua era o lectură care se chema Bunicul de Balbu Ștefănescu de la Vranța. Și începea așa, se scutură de sol, că mi-o ploaie de miresme. Bunicul stă pe prismă. La ce se gândește? La nimic. 80 de ani eu trebuie să mă gândesc, ca să ajung și eu să nu mă gândesc la nimic. Și totuși nu reușesc totdeauna. Dar să vă dau o sugestie. Deci între rugăciunea de cea mai bună rugăciune sau cum nu cea mai primită, știu, cea mai apropiată de sufletul tău, este rugăciunea de seara, nu la miezul nopții, noaptea. De ce? Fiindcă nu mai e interferență, nu mai e zgomot împrejurat, că e liniște. 2. Rugăciunea, vă rog să mă credeți că nu se face la bec. Rugăciunea se face la lumânare. E lumânarea în mână, e taină. N-ai o lumânare în mână și spui. Să te rogi, eu să faină. Întâi, însăși lumânarea care o ții în mână este un lucru foarte curat, e făcut de cea mai curată insect, vorba de albină. Deci, te așezi, eu știu, cu o icoană în mână eventual, te așezi la rugăciune, dacă poți să angelui, dacă nu. Dar înainte de a te așeza la rugăciune, dacă ești tulburat de toate astea, iei un scaun așa și te uiți la un perete alb. Un perete alb. Ai un perete alb și uiți la el. Vă rog să încercați că sunteți foarte tulburați, așează-să în fața unui perete alb și uiți la perete. Veți vedea că peste 2-3 minute s-o liniști gândurile tale. Fiindcă nu vezi decât perete. E peretele alb. E o chestie fiziologică. Adică toate pleacă din mintea ta și te liniștești. Atunci poți să încerci rugăciunea. Dacă totuși insistă diavolul, lasă o icoană bizantină. Icoanele noastre ortodoxe se deosebesc cu icoanele răsătene, icoanele bizantine. Icoanele răsătene, care sunt icoane de obicei rusești, foarte frumoase, de astea, au picturi mari, tot ei. Da? În afară de picturi foarte frumoase, au și o ramă foarte frumoasă. De multe ori te uiți la ramă decât la icoană. Este bogat, strălucesc la ei. Da. Maica Domnul în icoanele răsăritene mută ochii la tine. Dacă ești în stânga, se uită la tine. Dacă ești în dreapta, marea majoritate a icoanelor. Dacă vezi la Sfântul Andrei aici, la Sfântul Ilie, excepționale. Până și pișoarele mută. Se mută cu totul unde te duci tu. Da, de cum o privești? De unde privești? Ok. La bizantinul e așa, de exemplu, în fața mea e icoana bizantină asta, care la 1200 de spicată, apărând mănăstirii, și acum este la mănăstirea sărbească. Ochii mai și Domnul niciodată nu privesc nicăirea. Nici la pruncul ei, că e prunc, nici la mine, nici în stânga, nici în dreapta. Dacă vă uitați bine, el privește în interiorul ei. În smerenie ei, în interiorul ei. Așa. Și, 2. Niciodată nu se uită la prunc, nici într-o icoană veți vedea la prunc. Nici pruncul, nici nu-l ține în brață, bale, ca o mamă. Mama asta e vorba și e pruncul în brață, îl mai sărut și chestia mai toate. Nu. E activitatea din mânaș, aici, cam așa aici. Nu aici ar sări. Cam la mijlocul mâinii al țării. Deci e. Tot smerea este că e Dumnezeu. Însă și ea să-ți fie de pruncul ei. Că este Dumnezeu. Că pruncul e în brață și o sărută, nu știu, vorba și asta e tot copilul care este. Dar nu ea face treaba. Pruncul este dulcea sărutare. Nu știu aici unde am. Maica Domnului. Dacă vă uitați la o icoană de aceea, să veți vedea că iară vă liniștește. Să vedeți o să vedea alte detalii care. Deci vă duce mintea în pregătire, în rugăciune. Rugăciunea după mire, încă o dată sugestii. Noi obișnuim să facem rugăciunea din cărți de rugăciune. Citești,
Mă rog, citești la 7 ani și până la 70 de ani, cam același rugăciuni. Nu mai au consistență. Deși rugăciunea astea sunt făcute de oameni sfinți, nu oarecare. Dar le știi prea bine pe de rost și atunci le spui și la un moment dat le întrebă, o l-a spus-o. Adică ești cu mintea cu totul. Adică tu o spui, că îți faci datoria. Da. Dar mintea nu se mai iese acolo. Părerea mea este să spunem și rugăciuni de acestea, în special rugăciuni începătoare obligatoriu. Categoric obligatoriu. Până la Tatăl nostru. La Tatăl nostru, spunem și rugăciunea Tatăl nostru, dacă nu ești în dușmănie cu cineva. Dacă ești în dușmănie, nu mai spune Tatăl nostru. Îți spui acolo, să ne iartă nouă greșelile noastre, pe cum să nu iertăm greșelile noastre. Adică acum, îi cere la Dumnezeu, iartă-mi greșelile, Doamne, dar eu nu iert. Vecinul meu, până la urmă, chiar un păcat, adică într-o fel de, nu știu eu, spune altă rugăciune. Până și reușesc să împaci pe cei care trebuie. În fond, esența creștinismului și costă, să iubești Domnul Dumnezeu tot și pe aproape tău ca pe tine însuți. Asta de ce v-aș, într-un fel, v-aș sugera eu? Citiți din Sfânta Scriptură. Sunt cele mai frumoase, cele mai dulci, cele mai sfinte rugăciuni care poate exista. Toți Sfinții Părinți este Sfânta Scriptură. Adică și care? Biblia. Din Biblie. Cu precădere Noul Testament. Și v-aș sugera să citiți Noul Testament cel mai frumos evanghelist care este Evanghelistul Ioan. Ioan, pe deosebit de celălalt evanghelist, Marcu, Matei și Luca, aceea scrie și istoria Mântuitorului în perioada care. Ioan nu. Ioan scrie în Evanghelia Ioan este cuvintele Mântuitorului, cuvintele lui Dumnezeu. El, permanent vorbește în Evanghelie lui Dumnezeu. Păi ce vrei? Citește 2 capitole de cele și este o rugăciune perfectă. Totală, zic eu după mine. Nu poate exista ceva. Băi, nu se bagă diavolul. Când citește Evanghelia la Ioan și când ești acolo, Cosetar nu se bagă. Poate la celălalt știu eu, mai faci o cronologie a vieții, nu știu cum, mai povestești și altceva celălalt. Dar asta zic total. Ar fi una, o variantă. A doua variantă. În Sfântul nostru Evanghelie spune așa, să rugați Sfântul Ioan, Sfântul Pavel. Să rugați-vă permanent, neîncetat. Se poate să reușești să rogi neîncetat. Ca fi o sugestie, rugăciunea scurtă și deasă. Asta înseamnă. Doamne Iisus Hristos, mântuiește. Doamne Iisus Hristos, mântuiește. Față cuvinte. Nu, Doamne Iisus Hristos, mântuiește pe mine păcătosul. Să fură, adică pierzi. Zici, vă în 6 ori, 10 ori, după aia nu mai știu. Dacă ai cele 4 cuvinte, poți să spui. Doamne Iisus Hristos, mântuiește, Doamne Iisus Hristos, mântuiește. Este un exercițiu, să zicem. Asta se cheamă exercițiu. Faci exercițiul ăsta. Îți spui de 4-5 ori, stai de vorbă cu vasării, după aia mai spui de 4-5 ori sau 6 ori. Sau când ești liber, Doamne Iisus. Și nu numai Doamne Iisus Hristos mântuiește. Iubește Dumnezeu, le gândește, tot rugăciune. Sau Iisus Hristos, tot rugăciune. Adică, vorbești cu Dumnezeu. Deci nu e neapărat Doamne Iisus Hristos mântuiește. Ca asta rugăciunea mință în inimă. Deci, ar fi cea, hai să zicem, mai corect. Dar, mă rog, poate nu reușim noi. Spune cu 1 la 10.000 dacă are această rugăciune. Spune Grigore Palama. Eu cred că azi sunt, dacă este 1 la 10, dar și 100.000 dacă are această rugăciune a lui Iisus. Deci acest exercițiu îl faci. Eu știu cât durează, cât e Duhul Sfânt. Te ajută. Să nu cumva să ceri vreodată că vreau să am rugăciunea minți în inimă. Nu, asta e un blasfemie. Că să-ți dă ție ori cum că vrei, poți să spui de 1.000.000 de ori. Ian, rugăciunea asta. Asta vine de acolo. E har, e dar. Și rugăciunea care o face e har. Adevărata de rugăciune. După ce faceți acest exercițiu, cât durează, nu știu cât, depinde de inima ta, felul tău, devine o deprindere. Vrei, nu vrei, o spui. Spui rugăciunea asta, adică
în pedagogie se cheamă stereotip dinamic, adică vrei, nu vrei, o spui în continuare. Dar scurtă și cât mai deasă. Ultima etapă ei, care e etapa cea mai frumoasă, devine o obișnuință. Să nu vrei, nu vrei, o spui tu, o să spune de la sine, fără să vrei tu, fără să mai participi tu. Asta la 100.000, 1 la 100.000, sau poate să fie 1 la 10, eu știu, asta nu. În legătură cu cărțile din, v-aș mai recomanda ceva, eu data să vă recomand. Există până acum 9 Biblii la noi care au fost. Părințul, dacă o greșesc, vă rog, poetat, care sunt traduse mai bine, 9 Biblii până acum. Există acum o Biblie scoasă de Bartolomeu Anania, Ardealului, este excepțional. E o sebile bună. Întâi, folosește limba românească curată. 2. Are ducerea aceea de jos, la subsol, cum se cheamă. Explică. Nu mai ai nevoie de alte cărți să afli ce să spune. E suficient să citești Biblia aceea și de acolo de jos explicații. Să dă exact ce trebuie. 2. Iertați-mă, dar eu n-am găsit până la el așa de frumos psalmi scris. Psalmii ăștia, psalmul David, vreau să spun, scris în formă de poezie. Deci e un poem adevărat. Noi în toate Bibliile erau scris liniar la început până la sfârșit, care nu avea virgulă, nu avea prea multe puncte, nu avea nimic. E o plăcere când vezi un psalm în felul acesta, spui în rugăciune. V-aș recomanda asta. Și încă ceva. Foarte important. Dacă nu aveți Biblie în casă, vrea să umblă cât vrea din casa ta. Chiar dacă nu o citești. Deci să ai Biblia acolo în casă, să se împiedice de ceva. E foame de adevărat. Dacă nu e vorba de Biblie, asta e de cartea cărților. Asta e obligatoriu pe fiecare în fiecare casă. Și revin, cumpărați asta lui Bartolomeu ca să vă prindă bine și ca lectură și ca etă. Eu vreau să vă spun că de ce vă recomand toată căldură. În ultimii 9 ani eu m-am zăvorit, adică rămân în chilia mea, scriu acolo și uși mare, românește și greșește, indiferent cine e bine, să nu mă deranjează, cu orice motiv. Și el de 6 săptămâni stau în bordeiul ăsta. Și citesc, mai bine. Nu citesc absolut ce fel. Cele 6 săptămâni de post mare. Decât catistul, nu, decât canonul Sfântului Andrei Cristianu. Restul nu știu. Suficient. Este suficient să citești. Să știți că îmi trebuie să citesc Biblia aceasta, exact 6 săptămâni. 6 săptămâni și citesc, că nu mă duc la... N-am oi, n-am vas, n-am nimic, citesc. Dar citesc așa leacă, și cu inima, și cu gândul, și cu toate astea. Acum cred că aveți față în gasă un om deosebit. Sfânt sau eu, care sunt o călugăr, unul cel mai mare păcător. Am ieșit la mănăstire, n-am decât 22 de ani de mănăstire. N-am ieșit la pensie. M-am luat aici apuri din întâmplare, fără să gândesc odată.